bună. Faptul că de la o idee transpusă din imaginație reușești să obții un lucru concret în realitate, mă rog. Am avut un proiect de amenajare de 20.000 de metri pătrați pe care a trebuit să-mi duc cu o echipă foarte mică. A fost o oportunitate pe care n-am vrut să o ratez pentru că era greu să ajungă la mine și pe care am reușit să o realizez cu succes. Deocamdată nu. Există niște principii pe care le adaptez în fiecare proiecte și practic de fapt așa este, devine o marcă înregistrată în subtil. Întotdeauna. Cred că lumina are un rol foarte important în proiectele pe care noi le facem, mai ales în proiectele rezidențiale, pentru că este conectată direct cu utilizatorii ei foarte mult timp. Practic, lumina ne dă oportunitatea să adaptăm la nevoile clientului fiecare spațiu în parte. Ea este un element pe care noi îl utilizăm încă din faza de proces de dezvoltare a conceptului de design, astfel că influențează direct soluția de design și ținem cont de acest lucru în funcție de momentul zilei, de activitatea care se desfășoară în spațiu, de atmosfera pe care dorim să o inducem sau să o transpunem clienților noștri. În același timp, ea ne susține ideile, practic, și putem să aducem valoarea pe care o urmărim în fiecare proiect pe care noi îl facem, alături de funcționalitate, confort și flexibilitate în utilizare. Da, mă bucur că ai întrebat asta. Unul dintre produsele din ultimele luni, să zic așa, pe care îl utilizez este șina magnetică. Și vine să spun acum că dacă am aduce un client aici și să-i arătăm un astfel de produs, i-am vedea reacția și ar fi foarte clar ce induce clienților noștri atunci când ne utilizăm în proiecte. Cred că șina magnetică este produsul care reușește să asigure cantitatea și calitatea de lumină într-un spațiu optim. În același timp, mai cred că este singurul produs care asigură exigența sau răspunde exigenței de design în orice amenajare. Practic, fiind foarte versatilă, noi o utilizăm în mai multe tipuri de amenajare și se potrivește de fiecare dată. Da, lumina este un partener pentru mine în amenajări. Așa cum spuneam, ținem cont de lumină încă din faza de proiectare a procesului, a conceptului de design interior, astfel că nu mai este un element tehnic care ne asigură luminozitatea și funcționalitatea în spațiu. Ne ajută să susținem conceptul până la finalizare și până la primirea răspunsului final de la client pe soluția propusă. În acest moment avem în vedere și căutăm continuu să dezvoltăm rețeaua de colaboratori cu care noi lucrăm, motiv pentru care urmăresc foarte tare să facilitez și să ușurez procesul de execuție al proiectelor pe care noi le avem. Astfel că e important pentru mine ca un furnizor să nu fie doar un furnizor de produse, cum este și Liset, pentru că eu, dincolo de produsele pe care ei ni le oferă, văd în ei un partener care îmi facilitează procesul de implementare al proiectelor. Practic, primesc un serviciu complet în care primesc informațiile și suportul de care am nevoie ca să facilitez execuția. Și, de fapt, ăsta este și unul din motivele pe care eu le dau clienților când ajungem în faza de alegere a colaboratorilor pentru implementarea proiectelor noastre. Văd în voi mai mult decât un colaborator sau un furnizor. Este de fapt o relație pe care am dezvoltat-o de-a lungul timpului și motivul pentru care sunt aici cu voi și voi continua să fiu în această colaborare este faptul că de câte ori a fost necesar am primit suport pentru a putea integra în proiecte produsele încă de la început de concept sau chiar și în implementare, fiind la dispoziția echipei de execuție care montează corpurile de iluminat pe care voi le furnizați și pentru asta vă mulțumesc. În design, lumina este cea care îți dă starea. Lumina și designul sunt ca sarea și piperul. În design, lumina înseamnă lifestyle, next level și Liset.